trecută a fost una tensionată pentru militari ucraineni. În regiunile Lugansk și Donetsk, separatiștii proruși au atacat de mai multe ori soldații implicați în operațiunea antitero. Astfel, armata continuă să sufere pierderi importante. Totodată, piloții avionului ucrainean doborât ieri au fost capturați de insurgenți. În ultimele 24 de ore, armata ucraineană a fost atacată de 16 ori de către separatiștii proruși. Șeful Centrului de Cercetări Politico-Militare, Dmitri Tymciuk, a declarat că teroriștii au deschis focul asupra soldaților implicați în operațiunea antitero din regiunea Lugansk și Donetsk. În urma luptelor, 6 militari au murit, iar 13 au fost răniți. După ce ieri insurgenții au doborât un avion ucrainean care survola regiunea din estul țării, astăzi separatiștii proruși pretind că ar fi capturat 5 membri ai echipajului. Kievul, la rândul său, confirmă că teroriștii țin ostatici 2 piloți. Cu ceilalți membri ai echipajului, autoritățile au reușit să ia legătura. Aceștia au fost localizați, iar salvatorii ucraineni urmează să-i preia. Autoritățile de la Kiev acuză Moscova de intervenție directă în conflictul cu separatiștii. Міністр оборони доповів президенту України про те, що, на щастя, екіпажу вдалося залишити підбиту машину та вистрибнути з парашутами. З'ясувалося, що літак було підбито на висоті 6500 метрів. Жоден переносний зенітно-ракетний комплекс, який є сьогодні на озброєнні у терористів, на цій висоті не може вразити літак. Тобто Ан-26 був вражений іншою, більш потужною зброєю, яка була застосована, вирогідно, з території Російської Федерації. Potrivit Alianței Nord-Atlantice, acțiunea Kremlinului de a suplimenta numărul militarilor ruși la frontiera cu Ucraina reprezintă un pas înapoi în efortul pentru detenționarea situației. Începând de la jumătatea lunii iunie s-a înregistrat sosirea progresivă a mii de soldați ruși în apropierea graniței, unde în prezent există între 10.000 și 12.000 de militari ruși, comparativ cu circa 1.000 de militari la începutul lunii. Totodată și Statele Unite au acuzat din nou Rusia de faptul că furnizează separatiștilor proruși arme precum tancuri și lansatoare de rachete.